Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Toate bârfele care s-au făcut pe seama lui Halil Bey au fost generate doar de visele fanilor Silei, care nu s-au concretizat. Imaginația fanilor Silei este foarte bogată, dar din păcate nerealistă. Halil Bey este foarte independent în alegerea tuturor opțiunilor lui, în ceea ce privește cursul profesional și viața personală. Întotdeauna a avut susținerea familiei. Este foarte apreciat în comunitatea din Istanbul, datorită seriozității lui și a implicării în foarte multe acțiuni caritabile. Se poate vedea și din ultimul eveniment la care a participat. Este o școală pentru copii cu nevoi speciale. Toată familia lui este foarte respectată și apreciată. Ceea ce este cel mai important este faptul că nu ia în seama toate aceste calomnii spuse pe seama lui. Răutatea, ura și ipocrizia de care dați dovadă. Nu se poate că femei cu o anumită vârstă să blameze o tânără actriță care nu a mai putut să lucreze într-un mediu toxic pentru ea, sau că terminați cu ivosele astea de femei manierate și educate că sunteți chiar penibile. Eu mi-am spus părerea de foarte mult timp despre relația Silei cu Halil Bey. Nu este ce trebuie și el dintotdeauna a știut lucrul acesta. Eu văd lângă el un alt tip de femeie. O femeie stilată, inteligentă, atrăgătoare și pregătită pentru orice situație. Fanele Silei sunt disperate că nimic nu s-a concretizat din ce au visat. Apelează la toate mojiciile, doar să-l denigreze și normal că îi ataca și familia, bunul lui cel mai de preț. Dacă una dintre fanele înfocate, astăzi, într-un comentariu mi-a reproșat că, de ce îmi permit să vorbesc cu persoane necunoscute despre protejata neprețuită, semnul exclamării. Mai au puțin și crapa de atâta ciuda și răutate. Îl felicit pentru inteligența avută în a lua hotărâri, care sunt cruciale în viața lui. Și tot la fel las îmbrățișat cu dragoste de mama, cum spunea o fană: draga mie îmbrățișare bătrânească, semnul exclamării. Eu am tot sperat ca fanele, deși aș zice mai degrabă că sunt fanatice, acestei tinere, să și revină, dar degeaba. Nici măcar acum, când neprețuita lor, regina lor a arătat ce poate. Dacă a fost vreodată într-o relație alta decât colegială, atunci, așa cum am spus, Halil nu se mai uita la ea de acum, nici dacă e ultima femeie de pe pământ. Și părerea mea, pe care nu mi-o va schimba cineva, este că ea nu a ținut la Halil nici măcar ca prieten. Iar dacă nu au fost într-o relație, nu văd de ce se simt atât de ofuscate și îl fac în toate felurile, ca să nu mai zic de ce nu accepta că este iubita lui Doguncan. Doar nu trebuie să ceară voie cuiva să umble cu el. Dar se simt datoare cu al blama în continuare pe Halil și familia lui. Pentru mine asta este dovada că cele care o fac ori nu au familie, ori se o reneagă din motive știute de ele. Dar o fac pentru că nu vor să recunoască greșeala că au crezut în declarațiile acestei tinere femei, să fie fericiți doar să o lase în pace pe Sila. Se pare că despre Halil se vorbește doar de combinațiile care le are cu femeile. Despre profesia de actor nimic, deși susținea că și iubește meseria. A permis acestei vipere de oznuri să intre cu bocanci în viața lui. Tot ce a clădit cu Emanet Vipera a distrus, acum cancanuri despre femeile din viața lui. Poate încet vor începe și susținătoarele înainte ale lui Halil să nu mai jignească pe cele care nu sunt de acord cu comportamentul lui Halil. La mulți ani! Asta este cum a scris pe el. Nu-l interesează profesia de actor, ci cea de mascul feroce. A arătat în Emanet sezonul 1 și 2 ce poate, dar a avut o colegă de platon care a scos de la el ce a fost mai bun. Sezonul 3 nu l-am urmărit, dar criticile sunt foarte dure. Acum cred că se va axa pe altceva. Dacă managera s-a apucat de film, poate să facă și el altceva. Poate o lasa pe Sila în pace. Nu este bărbatul potrivit pentru ea, dar nici ea pentru ele. Are de unde alege. Este familia urgent, niște fraiere numai ca să poarte numele de cei Hansila și va aștepta iubirea adevărată că merita tot ce este mai bun. Din păcate nu vedeți realitatea din ziua de azi. Eu vorbeam de profit după urma lui, pe Teca toți cunoaștem că este unul dintre cei mai bogați actori turci.
dar poate că va dati seama că si bogăția e un motiv de controverse si bârfe de tot felul. Si după cum se știe că sunt oameni care sunt bogați dar nu se dau la o parte să tot strângă, să tot adune pe teca sale obiceiul simt multe avari din păcate. Ei au început cu asocierea lor, cu povestea de dragoste și cu căsătoria, iar dacă nu s-a concretizat a început balciul. De pe urma acestui bulci, Sila a avut numai de câștigat. A privit 7 luni și s-a bucurat. Halil Bey, încă din ziua concertului a declarat că drumurile lor sunt separate, că nu țin legătura. Ce a făcut Sila? A tăcut. Ce au făcut fanii Silei? Au continuat atacul furibund cu multe calomnii, jigniri și defăimări la adresa lui Halil Bey. Si încă continuă eroare, toate acestea se datorează mediei care au spus fel de minciuni pe care Halil nu le-a dezmințit și s-a complăcut în ele. Aduceți-vă aminte și dumneavoastră ați fost de acord cu această relație, dar fără să vă facă nimic, o blamați pe această fată. Din păcate viața lui este foarte agitată și plină de secrete care se pare că sunt bine păstrate și numai el poate spune despre ce e vorba și nu altcineva. Toate bârfele care s-au întins sunt din cauza lui și a familiei lui. Ești atât de orbit de ficțiunea acelui model și cântăreț încât ești departe de realitate și adevăr sau nu vrei să-ți recunoști. Realitatea lui este complet diferită de ceea ce o prezintă publicului. Cred că mulți vor fi dezamăgiți și tu la fel ca de apreciate în Istanbul, ca nu-i cunoscut? Vai mama lui! La o asa familie celebră, să dai să fugi cat poti de repede. Una e să fi sponsor și alta e să fi invitat, dar noi confundăm mereu, doar să iasă în frunte ca paduchele. Pentru atâtea informații urâte, calomnioase și gretoase, cred că avem nevoie de un vagon de lămâică să le mai putem înghiți. Dumnezeu este viața lor, chiar nu înțelegeți că trebuie să-i lăsăm să-și vadă de viețile lor? El are o haită de fufesi, deci valoarea lui prin asta se vede. Femeia te ridica, femeia te doboară. Halila sa că ai grijă cu cine te însoțești pe te că ai sansa să rămâi cu banii luați și cu buza umflată. Să fie sănătos și să-i fie de folos prietenia. Nimic de neașteptat, are o vârstă totuși și nu a promis nimănui nimic. Mai exista, crede-ti, vreo sansa să îl vedem căsătorit pe te iubire. Nici pe departe din păcate. La ora actuală se umblă doar după profit. Profit pentru ce? Se spune că este foarte bogat. Sunt de acord cu dumneavoastră, circul aceasta este din cauza lui, se așteaptă un interviu la radio. Sunt convinsă că va da vina pe Sila, nu va recunoaște relația cu Sila, eventual va merge pe varianta prieteniei. Astea sunt vorbe goale, doamna, nu vă supărați pe mine. Cu toate astea sunt curios să vad până unde se va ajunge și am destulă răbdare. Nu este cazul de avariție la Halil Bey. Tot ce a creat, inclusiv averea, a făcut prin multă muncă. Dar mai știu că are foarte multă compasiune pentru cei aflați în nevoie și că de fiecare dată este alături de ei. Știți cum e vorba, dar din dar, se face rai semnul exclamării. Văd că nu înțelegeți, nu am nimic cu Sila, nu mă interesează, nu scriu de ea, aici era vorba de Halil. Sila a plecat și gata, nu mă interesează de ce a plecat, ea își vede de treabă ei. În schimb voi aveți ceva cu Halil, nu o interesează pe Sila de nimic, dar voi purtați de grija lui Halil. Birfele sunt agitate de intențiile unor indivizi lipsiți de caracter care doresc să distrugă relația lui Halil și Sila. Cita lipsa de respect pentru munca unor oameni care nu le-au gresit cu nimic. Cita răutate poate exista în unii oameni în fata cărora chiar este rusine ca esi om. Eu zic așa, măcar de ar fi adevărat să fie cu o doctorită. Ce-l admir acum, ca actor și ca om serios, dar ce l-ați admirat atunci? Pai se compara un medic cu absolventa de liceu? Să fim serioși. Degeaba vorbim de actele lui de caritate, de seriozitatea lui, nu vedeți că se leagă și de familia lui? Pascali,